Hai că am ceva foarte Ai spus tu de Smiley că noua lui melodie este și despre îndrăgostiți, dar și pentru părinți, într-un fel, despre Deci, în iubirea principal, pentru dintre... părinți, mai ales părinții proaspeți deveniți părinți, da? Deci părinți care doar ce au devenit părinți, dar poate fi extrapolat un fir din ea, poate fi dusă și în zona de iubire și de îndrăgosteală, știi? Dar iubirea aia profundă, știi? Da. Și mi se pare foarte interesant că pare că atunci când o melodie e foarte bună și atunci când oamenii dau o valoare foarte mare, știi? Mi se pare că ea integrează o emoție care e cu atât mai... că integrează o emoție care e cu atât mai răspândită, pe care o simt cu atât mai mulți oameni, știi? Adică Smiley nu integrează doar iubirea pentru părinți, știi? Dar lărgește conceptul ăsta. Iubirea părinților, nu pentru părinți. Iubirea părinților. Iubirea părinților. Dar lărgește conceptul ăsta astfel încât și persoanele care nu sunt părinți să poată să se poată bucura, să se poate conecta cu melodia respectivă și cu emoția respectivă, cumva. Da. Și se pare că cu cât o melodie face mai bine lucrul ăsta, cu cât integrează, că pare că atunci când o melodie e foarte bună și foarte multă lume o apreciază, mi se pare că ce face melodia este să incorporeze, să emane o emoție sau să te facă să simți o emoție care e cu atât mai profund omenească, care foarte mulți oameni, mulți oameni cumva tânjesc după emoția aia și o pot simți ca fiind ceva foarte bun. Înțelegi? Ce părere ai? E adevărat, simt la fel, pentru că Smiley e artistul la nivelul ăsta atât de înalt, încât poate să-ți ia niște emoții cu adevărat pure și ți le pune în piesă și le recunoști în momentul în care le-ai și trăit. Și le retrăiești la cote maxime atunci când asculți piesa, știi? Și emoția asta e atât de cuprinzătoare încât e și iubirea de partener foarte strânsă, foarte profundă, nu strânsă, profundă, știi? Deci poți să te duci și în zona aia, știi? Dar în principal este ideea de, ce spune el în piesă? Este că, până la tine, acum mi-am dat seama că n-am iubit pe nimeni. Nu neapărat că n-a iubit, ci pentru că atunci când a apărut fetița în viața lui, iubește la un alt nivel. E un tip de manifestare a iubirii pe care nu l-am mai experimentat. Da. Și exact, de asta zic că melodia e cu atât mai bună, pentru că emoția e cu atât mai profundă și cu atât mai mulți oameni o pot experimenta, o pot simți. Adică nu e doar iubirea de partener sau iubirea pentru un prieten sau pentru părinți, știi? Este o iubire care cumva incorporează toate elementele astea. Și asta este adevărat, pentru că eu, de exemplu, ascultând piesa asta, mă gândesc la nepoțica mea, știi? Și simt acea iubire pentru ea, deși nu sunt decât unchiul ei, știi? Pot doar să-mi imaginez ce simte sora mea și cunatul meu, care sunt părinții ei. Și ce minune este în viața lor că a apărut, știi? Și tu poți simți chestia asta pentru că mi-ai zis atunci când s-a născut nepoțelul tău, cum te simțeai, știi? Și ce a trezit în noi... ce trezește în noi ideea de copil. Deschide o mică portiță acolo, da. Nu, una cam mare, știi? E o supapă foarte, foarte puternică, știi? Da, pentru noi cel puțin, că putem accesa un pic. Am avut experiența asta cu un tip, știi tu de unde lucrez eu, și se vorbea despre măști, știi? Și se vorbea despre faptul că peste tot purtăm niște măști. Peste tot ne comportăm cu altcineva cum am vrea să ne vadă ei, nu cum suntem noi. Știi? Și acolo o mască, la o mască, la o mască pentru supraviețuire și pentru statut, știi? Și tipul ăsta care asculta și care era, să spunem așa, facilitatorul spiritual, da? Spunea, ok, dar când nu purtăm noi măști? Și tipul ăsta, 20 și ceva de ani, trecut pe multe experiențe nasoale de viață, spune, păi când te uiți la copilul tău, atunci nu porți mască. Când te raportezi, când vorbești, când ești cu copilul tău, tu cu copilul tău, știi?
Și a fost, wow, uite câtă profunzime și așa este, știi? Da, probabil atunci când este mai degrabă copilul mic, când e nou născut. Da, știi? când e nou Pentru născut, că odată cu vârsta, cât crește mai mult, știi, ajunge, să spunem, la adolescență, deja măștile se formează. Și părinții și copiii se deconectează unii de alții. Da, e interesant că mi-am dat seama de ce începând să poarte măști. Să poarte măști. Dar de ce suntem 100% naturali și puri în fața copiilor atunci când sunt mici? Pentru că ei sunt puri. Și pentru că ei ne aduc aminte de copilul din noi. Mm-hmm. Și pentru că ne conectăm cu puritatea și cu autenticitatea în formă pură, goală, așa cum este ea. Știi? Da, mi se pare că acel copil nu proiectează decât viața, bucuria de a trăi cumva copilul. Și proiectând chestia aia asupra, tu vezi lucrul ăla și reflectezi imediat aceeași energie. Și te bucuri. Exact. Asta e, pentru că asta e emoția. Și creativitatea este ca sarcina. Uite, vezi, asta e interesant uite că tot vom vorbi despre creativitate. Vezi, Smiley nu vine și creează din zona asta de mental, de vai, mai părăsesc, ce trist sunt eu, de unde vii la ora asta. Știi? Nu. Vine și zice, uite, până acum credeam că am iubit, dar uite, când te văd pe tine, e clar, inima mi-a zis că ai venit. Știi? Mm-hmm. Sau te-am văzut, te-au prevestit visele, știi, care are versul de genul ăsta, știi? Visele te-au prevestit, ceva de genul ăsta, știi? Deci vine de undeva dintr-o zonă foarte sacră, așa, știi? E clar că simt ceva ce n-am mai simțit nimic până la tine. Așa, cam așa e besa, știi? Foarte fain. Mm-hmm. Foarte fain, știi? Hai să zicem de creativitate, bă. Hai că avem de discutat, bă. De unde ai vrea să începem discuția? Că noi doar am plănuit ce vom vorbi. Știi, am zis că o să vorbim de Whiplash, de filmul Whiplash, vorbim de filmul Black Swan. Lebăda Neagră, da. Lebăda Neagră și vorbim de niște idei pe care le transmite Osho într-unul din clipurile sale, în care vorbește de creativitate. Și mi s-a părut interesant să facem conexiunile astea, să vedem ce iese. Cum ți s-a părut clipul? Haide că n-am vorbit de chestia asta și sunt foarte curios. Fain clipul, fain. Ok, dincolo de faptul că, dincolo de ideea asta superficială. Ce părere ți-a făcut? My opinion? Bă, a zis foarte fain. Pentru că a despărțit creativitatea din două surse, a dat sursele creativității pentru mine, știi? Cam așa, asta mă extras de acolo. Creativitatea poate să vină din traumă sau din tumul, din emoții, din amalgam de emoții, din haos. Putem privi aici creativitatea, ca să-ți dau un pic de fundament, putem vorbi aici de creativitate ca o unealtă. Asta e. Și o poți folosi în aceste două moduri. Ca o resursă. Ca o resursă. Ok, ca o resursă. Hai să vedem. Ca o resursă. Unealta e altceva. Unealta e ce folosești pentru creativitate. Unealta. Bravo, foarte mișto. Ok. Da. Resursă. E material. E un izvor. Uh-huh. E un izvor. Noi suntem izvor de creativitate. Noi ca oameni. De ce? Că dacă mergem pe mitul biblic, da? Pe această idee, pentru necunoscători și pentru believers ca noi, deci mergem pe ideea asta, că noi Dumnezeu ne-a făcut creatori, că Dumnezeu e creator, Dumnezeu ne-a făcut după chipul și asemănarea sa, înseamnă că noi suntem creatori, pentru că suntem mici Dumnezei pe pământ, știi? Toată ideea asta pe care mi-ai zis-o m-a făcut să mă gândesc la un citat de la Brâncuș, cred că este, care îmi place mie foarte, foarte mult, știi? Citatul spune ceva de genul: muncește ca un sclav, poruncește ca un rege, creează ca un zeu. Foarte interesant. Uite, acum mai avem o idee și simt nevoia să o zic. Da, era un tip, este un tip, era, că a murit, de care ți-am mai spus, Terence McKenna, care e un tip ăsta, un om foarte interesant, a studiat foarte mult plantele psihedelice, așa, și într-unul din ultimele sale interviuri, știi, este el undeva bănuiesc în curtea lui sau ceva de genul, știi? Și vorbește cu un tip, e o discuție așa foarte lejeră, știi? În care încearcă să
dezvăluie conceptele sale. Și vorbește de faptul că, într-un fel, viața, știi, sau universul, care este scopul universului, știi, într-un fel, este noul. Este noul. Viața însăși asta caută, noul, o manifestare nouă, știi? Și faptul că noi suntem o manifestare a acelei idei. Știi? Deci natura însăși ne-a creat pe noi. Știi că uneori auzi conceptele astea și aveam și eu cândva și dacă te-ai uitat la True Detective? Da. Te-ai uitat. Și pentru cei ce s-au uitat, în True Detective Rust, știi? Personajul principal spune că din conceptele lui, din cărțile lui de acolo, el fiind un tip foarte filozofic. Zi-mă ideea. Depresiv, nu filozofic. Așa. Stai mă un pic, încerc să-mi dau și eu seama ce vreau să zic aici. Fiind un tip foarte depresiv, el preia conceptele astea care spun că natura a creat un element care este din afara naturii însăși. Știi? Deci, și el spune că omul este ceva ce n-ar trebui să existe. Înțelegi? Cumva și aici se leagă de ideea că omul, și mai auzi la mari intelectuali și oameni foarte bogați care s-au găsit acum să facă păzei și să descoperi ei calea către dezvoltarea umanității, știi? Și care spun că planeta a început să înfierbânte pentru că omul este aproape ca o boală. Cei mai bogați doi oameni din lume, primii cei mai bogați doi oameni din lume vor să părăsească planeta, știi? Ok. Și că planeta e ca o boală și că ar trebui să mai tăiem din oameni sau n-ar trebui să mai facem așa de mult pentru că planeta a început să se încălzească, pentru că ea reacționează așa cum reacționează sistemul nostru imunitar și așa cum noi facem febră, așa și planeta începe să se încălzească astfel încât să scape de noi. Ceea ce, și de asta Terence McKenna, mi se pare foarte interesant, Terence McKenna spune că noi suntem o manifestare a naturii însăși. Natura caută nou și el avea ideea asta foarte interesantă, că într-un final, finalul acestui univers sau concluzia lui, știi, sau punctul către care se îndreaptă, știi, manifestarea sau peste care se îndreaptă viața, știi, de la punctul de la care a început până spre final, este unirea tuturor elementelor care sunt în univers, știi? El caută complexitatea, viața caută complexitatea. De la o celulă s-a împărțit în două, de la două s-a împărțit în trei, după s-a transformat într-o... Da, adică dacă te uiți așa la univers, vezi că el cam asta, nu știu care intenția asta, dar observăm noi și dăm noi sensul ăsta că el caută complexitatea, el caută manifestări diferite. El îi spune novelty, știi? Noutate. El caută noutate și noutatea vine prin complexitate. Și prin complexitate mai vine un element anume unificarea tuturor elementelor, elementelor care sunt în univers și unirea lor, știi? Și aș căuta să zic asta, că universul ceea ce face este să se manifeste în sinergie. Aș folosi astea două cuvinte, manifestare în sinergie. Știi? Definește sinergie. Sinergia înseamnă... Cu cuvintele tale. Cu cuvintele mele. Sinergia înseamnă unificarea tuturor elementelor, dar care nu dau sumă. Adică, am 1 cu 1, nu fac 2. Nu fac tot. 3. Fac 1000. Fac tot, știi? Pentru că se rotează și cu altă rotiță și cu altă rotiță nu fac 3 rotițe care se învârt, ci fac un ceas întreg care îți dă ora. Da, pentru că așa cum este corpul uman, spre exemplu, dacă iei fiecare element în parte din corpul uman, fiecare organ, știi, fiecare părticică al lui și le unești, doar le conectezi, lor le mai trebuie ceva ca să formeze omul, știi? Că de asta noi, dacă băgăm într-unul care e decedat, punem o inimă nouă care a cedat cândva, știi? El nu repornește, omul ăla nu revine la viață. Decât dacă sunt anumite, când se fac operațiile alea și atunci, dar el tot trebuie să fie conectat, știi? Deci cumva suma... Ai nevoie de suflet. De asta era ideea că 1 plus 1 fac 3.
Asta înseamnă... Asta e în relații. Energie. 1 plus 1 fac 3. Asta e în relații. Știi? 1 plus 1 fac 3. Adică noi suntem 3. Ești tu, sunt eu și e relația între noi doi. Dacă păi da, eu am și asta înseamnă și ansamblu. Asta face ceasul. Da. Sunt mecanismul întreg, exact. Da. Părticică care fac mecanismul întreg și fără una dintre ele, partea aia care este peste și care formează ansamblu dispare fără un element. Fără un singur element. Da. Știi? Ok, și ne-am dus pe copii. Da, asta este energia. Înseamnă unificare, înseamnă totul e conectat cu tot. Cum este, când noi spuneam, ce treabă are zodiacul, băi, uite, de exemplu, cum era chestia aia cu lună plină, știi? Care contează foarte mult. Am învățat că luna plină contează foarte mult la nivelul femeilor, știi? Pentru că nu întâmplător, fazele lunii sunt la 28 de zile, ciclul feminin este la 28 de zile, de principiu, știi? Și așa cum am zice, dacă lună plină ce? Păi am învățat la geografie că mareele se creează datorită lunii și influenței pe care luna o are asupra apei de pe planetă. Deci, uite ce interesant. Deci faptul că se învârte luna în jurul nostru trage sau împinge apa. Care apa, de fapt, ea stă, știi? Adică, și asta este interesantă. Apa în ocean, stă, nu? Când are unde să plece. Și totuși sunt lucrați de curenți. Știi, care se formează. De unde vin curenții ăia? Cum se formează? Ce fel? Nu mai zic de forța Coriolis, știi? Adică, faptul că pământul se învârte creează o inerție a apei, știi? Și de aceea Flore știe să explice asta mai bine, că, de exemplu, forța Coriolis influențează navele care călătoresc pe apă, știi? Pentru că ea se învârte și le împinge așa, știi? Știi? E foarte interesant. Și așa cum luna adică influențează apa de pe pământ prin flux-reflux, și noi avem foarte multă apă în organism. Și poate să influențeze și apa din corpul nostru. Știi? Adică, biologic, dacă o iei, chiar să poată găsi argumente. Și de asta, întreg universul, da? Din care dezbatere ideea, dacă nu mă înșel. Da, în fine. Întreg universul este conectat, știi? Oile noastre conectate. Da, mă, și de asta spuneam că universul căutând noutate, că nu mai știu de unde am plecat. Da, de aici, creativitate. Da, universul caută... de la ideea, de la conceptul care l-ai punit tu cu Dumnezeu. Și noi care suntem făcuți după chipul și asemănarea lui. Știi? Asta era ideea. Divinitatea care a creat. Divinitatea, se spune divinitate. Bun, și de asta mi se pare interesantă ideea lui Terence McKenna, pentru că el vine și spune că noi nu suntem, noi ca oameni, ca umanitate, nu suntem ceva care suntem în afara naturii, știi? Că el avea, parcă de la el, din interviul ăla, auzisem ideea asta. La un moment dat, oamenii de știință au venit cu acest nou concept de relație cu natura, de a interacționa cu natura, care este diabolic dacă stai să te gândești. Ți l-am mai spus parcă, că avea ideea asta că natura este ceva ce ar trebui să fie prinsă, știi, punită la pământ și examinată, forțat, fără voia ei, știi? Și ideea era un pic acolo mai forțată, că ei făceau analogia, persoanele făceau analogia, sau Terence McKenna vorbea de ideea asta, că aveau unii conceptul de al naturii, care este o femeie, știi? Care ar trebui, care este violată, știi? Deci ea nu vine de bunăvoie, ci tu vii, știi, ca om de știință, ca cercetător, vii și o pui la pământ și faci tu ce vrei din ea. Știi? Asta era ideea. Și de aici noi pierdem comuniunea cu natura. Și faptul și ideea asta că natura este ceva diabolic. Știi? Și că... Hai să duci la creativitate, că suntem pe natură acum, suntem pe Ecoverde. Da, măi, ce vreau să spun este că noi, asta era ideea, că noi suntem manifestarea naturii. Știi? Dar noi, deconectându-le de la această manifestare sau neînțelegând-o, suntem încă pe drumul conștientizării a ceea ce suntem noi, știi? Noi fiind traumatizați de... Conduși de traume, de exemplu. Da. Tot ce s-a întâmplat până acum din punct de vedere al istoriei umane, știi? Cărăm istoria aia cu noi, nu avem încotro. Nu mai suntem conectați la stilul nostru de viață autentic.
Și asta se reflectă în creativitatea noastră și ne-am întors înapoi pe pământ. Păi da, uite, ca să zic ce am insistat de la clipul lui Osho, că noi ca sursă de creativitate ne putem trage seva din două zone. Din comuniunea cu natura și cu divinitatea, și spune Osho prin meditație, și eu o să dau părerea mea despre meditație, sau prin conexiunea noastră cu mintea și cu rațiunea și cu traumele, a spune eu. Știi? Pentru că el spune, în creativitate este... mai mult. Ai văzut ce îi spune la creativitate? Folosește cuvinte precum joy, blissfulness, adică încântare, binecuvântare. Este o experiență de care extragi bucurie. Extragi bucurie, extragi lumină, deci e un de la care te încarcă. Vine natural, e ca atunci când eram copii și simpla alergare ne dădea și mai multă energie, și mai multă viață. Da, uite, tot Smiley are vlog, știi? Și are un vlog în care creează o piesă pe loc, așa, știi? Și într-o oră creează o piesă. Băi, dar pe un vibe așa de bun, știi, pam, cum era în piesa, nu mai știu cum era, dar era foarte, foarte mișto, știi? Dă și tu un like, ceva genul ca să promoveze, știi? Și băi, deci creează dintr-o chestie foarte faină, știi? Ceva la Caterinca, adică nu e ceva complex, dar creează așa din joy, știi? Din joacă, știi? Și cealaltă parte, unde creezi cu mintea, Socrate îi spunea Daimon, creației. Și la fel vine și Osho și spune demonul care te posedă, dar care te face și sclav. Pentru că acolo vii din agonie și crezi. Din credința am notat eu că, nu sunt destul. Vreau să forțez, vreau să fac, vreau să fiu văzut, vreau să fiu apreciat. Că astea sunt necesare. Vreau să fiu un star. Ce înseamnă de fapt? Ce vor ei? Vor să fie recunoscute persoanele respective. Vor să aibă atenția, pentru că nu au avut-o și mental ei tânjesc după atenția oamenilor, nu după actul creator. Caută ceva și arta creației devine doar atunci devine o unealtă. O cale de care trag ei ca să ajungă acolo, știi? Da. Scopul este să obțin ceva de la oameni, o emoție, pentru că am un gol interior. Dar ghiși ce? Chiar dacă vor obține faima, ei nu vor obține nu vor umple acel gol interior. Da. Exact. În cealaltă parte, unde este meditația, da? Oamenii care vin, îl împarte estul și vestul. Vestul e cu mintea, estul e cu mindfulness, știi? Și meditația, tu creezi pentru că ești de creație în sine. Le împarte geografic, adică vestul vorbind de lumea dezvoltată, cu oamenii... Da. Când arta devine o instituție și pur și simplu oamenii se duc și creează ca... să devină milionari. Devine cariera lor, practic, știi? Da. Și dă un exemplu, vorbește de cine vorbește, nu mai știu. De un tip care... Era un pictor de care vorbea. Paul Gauguin se numește, tipul care spunea că tipul ăla a renunțat și la familia lui și la societate și s-a retras astfel încât să devină, așa cum spune Osho, sclavul creației, într-un fel. Pentru că era atât de posedat. Asta e ideea pe care care voia să trag. Era atât de posedat de nevoia de a crea sau de a-și, cum spunem noi, de a-și umple golul ăla prin procesul creației, încât a renunțat la tot. Nu mai putea să facă. Era dependent de creații. Era dependent de creație, de punctul ăsta de vedere, știi? Și există conceptul ăsta că dependența nu este... Că nu există, spre exemplu, și vorbește Russell Brand, vorbește de ideea asta și e o idee care, dacă nu mă înșel, se regăsește în cei 12 pași ale alcoolicilor anonimi. Știi? Și ideea este că dependența nu există dependență de alcool sau nu există o diferență între dependența de alcool, dependența de droguri, dependența de sex, dependența de filme, de Netflix sau zahăr sau mâncare sau orice altceva. Dependența pur și simplu este nevoia de a umple acel gol pe care îl simți sau de a suprima o emoție, o durere pe care o resimți în continuu, știi? Și că în funcție de nevoia pe care sau de formatul golul pe care încerci să-l umpli sau de emoția pe care încerci să o suprimi,
ea se manifestă în diferite comportamente, cum ar fi consumul de alcool sau consumul de droguri, cum ar fi cocaina, știi? Și aici e diferența, că, spre exemplu, alcoolul suprimă anxietatea, în timp ce cocaina îți dă dorință de viață, te motivează, îți dă euforie. Și aici e diferența. Atunci când te simți prea anxios și ești prea încărcat mental, pentru că ai anumite traume sau, se spune, pentru că ai anumite traume, știi, te duci spre alcool, te duci spre droguri de gen care îți dau acea suprimare a acelei emoții și când nu ești motivat, te duci spre, mă întorc imediat, te duci spre cocaină, spre alte astfel de droguri care îți dau dorință de viață sau te duci spre artă. Și aici putem discuta ce se încearcă, ce putem umple, ce umple creația sau arta. Ce umple? Poate să umple nevoia de a fi ascultat și de a exprima acele emoții care te consumă. Mai ții minte exemplul lui Gabor Mate cu o tipa care cânta la violoncel, care fiind abuzată, fiind ignorată, fiind neglijată, avea o mare cantitate de emoții, avea foarte multe emoții pe care nu putea să le exprime. Și atunci folosea violoncelul pentru a elibera, știi? Cum fac poeții, de exemplu, da, să ne uităm la câteva poezii de lui Eminescu sau altor poeți, sau Bacovia, pentru, știi? Să poată să degajeze, da, pentru fani, e plumb, să poată să degajeze acea împresurizare emoțională, știi? Și unii oameni se rup de societate. Poate să manifeste că altfel l-ar fi distrus. Da, altfel l-ar fi distrus. Să rup de societate, să poată să creeze și se dedică, își vând sufletul acestui daimon al creației, acestui demon, care le dă o supapă de eliberare. Da, știi? Și își vând sufletul pentru că ei nu mai reușesc să trăiască autentic și pur și simplu tot ce fac ei este să încerce să umple acel gol și consideră că creația este singura care poate umple golul ăla. Au impresia că actul creator, că creația... Eu zic că sunt destul de sigur pe ei, mai ales când fac asemenea decizii. E o de cacofonie. Lasă-mă că nu e interzis în lege. Da, mă, da, bă. Nu te mai dai intelectual. Vis-a-vis de... Nu mă dau, chiar sunt. Vis-a-vis de cealaltă poziție, de exemplu Smiley, cel mai simplu exemplu, Smiley, te vrezi? Prea simplu. În fine, când el reușește să înglobeze viața și tot ce e în jurul lui ca să creeze artă, știi? Nu se izolează de familie și de copii, mamă, ce iubesc, nu, folosește totul și observă totul la nivel de minune, da? Se minunează toate astea și cuprinde acel miracol în arta sa. Știi? Adică nu mai devine sclavul artei, ci arta devine cumva modul prin care el manifestă ceea ce simte. Dar din zona de meditație, cum spune Osho. Și în meditație și în yoga și în genul de astfel de chestii, deci zona asta, da, de mindfulness, se spune așa, că rugăciunea este atunci când tu vorbești lui Dumnezeu sau către divinitate, iar meditația este atunci când divinitatea vorbește cu tine. Când divinitatea transmite mesajul. Știi? Și nu întâmplător Osho folosește chestiunea asta. Pentru că din perspectiva mea, atunci când ești în stare de meditație, de conexiune cu natura și cu tine autentic, automat că ești în contact cu intuiția divină. Și ajungi să creezi, zici că mamă, ce idee mi-a venit sau mamă, de unde vine asta, știi? Dar de fapt ea vine de undeva de sus, vine din natură, vine din conexiunea asta, știi? Vine dintr-un spațiu de binecuvântare și de încântare, nu dintr-un spațiu de gol care trebuie să fie umplut. Și uite cum se întâmplă în Whiplash, da? Pentru că e cum îl cheamă pe tipul ăla? Andrew, nu? Da. Vine Andrew de prima dată, se forțează, se rănește fizic și mental ca să poată să ducă la nivelul ăla ritmul de tobe și chiar își pune și viața în pericol la accidentul ăla, da? Că a suferit de un accident, el a fugit de la locul accidentului ca să ajungă la timp la operă. Și față de a doua parte a filmului, când începe să bată și să creeze și să ducă dincolo de limite,
pentru că simțea, pentru că avea ambiția aia să lase tobele să lase energia să curgă prin el, știi? N-ar trebui să dăm un mic rezumat înainte să vorbim despre el. Uitați-vă la Whiplash acum, ce să știu că... Da, dăm rezumat cu Whiplash, dar uite Andrew este un student la... Bagă chestia asta cu Whiplash, cu studentul și așa, cu citatul de la Brâncuș, pe care ți-am zis mai devreme. Muncește ca un sclav, poruncește ca un rege, creează ca un zeu. Ți-am stat context, acum te descurci tu. Deci Andrew este un student la conservator, la o facultate de colegiu de muzică. Conservator, pentru cunoscători. Ceva muzică. Al cărei și visează să fie cel mai unul dintre cei mai buni toboșari din lume, probabil. Așa, și are câțiva mentori pe care îi ascultă în fiecare zi și e un vis foarte important pentru el. Așa, și aici intervine și viitorul lui mentor, știi, care în același timp este și tiran. Da. Pentru că deci ăsta este un profesor, instructor care are propria lui trupă de jazz, da? Și având o reputație foarte bună, el se duce și îi caută și ia în trupă doar pe cei mai buni studenți pe care îi găsește în tot colegiul respectiv. Așa, și Andrew primește această șansă, pentru că instructorul îl vede într-o seară și probabil vede la el faptul că vede acea motivație foarte, foarte puternică în el. Atitudinea lui. Pentru că el stă și seara și exersează în continuu la tobe. Da. Așa. Dar în același timp, instructorul ăsta îl împinge prea mult. Îl împinge prea mult și îl forțează, pentru că tocmai filozofia instructorului este dacă vrei să fii cel mai bun din lume, trebuie să treci dincolo de durerea ta sau să treci prin durere, pur și simplu. Să experimentezi astfel, pentru că doar așa te poți îmbunătăți. Asta este filozofia lui. Și Andrew se duce dincolo de limita aia, dar cumva este împins un pic prea departe. Da, ajunge să tragă în genunchi. Andrew intră în panică, așa, are un accident, dar de frica de a nu pierde locul, de a nu pierde șansa, totuși chiar și după accident el se duce și în încercarea lui de a cânta pe scenă. Și eșuează lamentabil pentru că era plin de sânge pe viața lui. Trebuie să ducă la spital. Trebuie să un accident, da. Da, și pentru că a făcut asta și nu a lăsat locul celuilalt coleg care a fi cântat, dar asta ar fi însemnat să renunțe cumva la visul lui, pentru că el considera că nu ar fi primit o a doua șansă de la instructorul respectiv, o dă și mai mult în bară. Tocmai pentru că ia decizia de a cânta și de a cânta. Da, pe de altă parte, vezi, el n-a renunțat. Chiar mort rănit, se duce acolo, știi? Și cred că aia a și contat. Dar se duce din frică. Da, se duce din frică. Știi? Și dacă ne amintim de un interviu pe care îl avea Russell Brand cu un psihoterapeut, al cărei nume n-am uitat, ceva complicat, care spunea că făcea diferența asta între decizii bazate pe iubire și decizii bazate pe frică. Știi? În momentul ăla, Andrew ia o decizie bazată pe frică. Pe frica de a nu eșua în drumul lui către acel vis pe care îl avea. Așa. Pentru că vede în trupa asta și în exteriorul ăsta un lift care să-l ducă la etajul următor. Da, pentru că îl vede pe tatălui pe care îl consideră un eșec și îl consideră un eșec pentru că tatălui se consideră un eșec. Putem să vorbim despre chestia asta. Da, filosofie, side... Da, pentru că... Stată lăturarnică cu filosofie, ok? Da, pentru că tatăl se consideră un eșec și considerându-se ia decizii bazate pe concepția lui asupra sa. Știi? Și se mulțumește cu ce are. Nu se împinge mai departe de zona asta de confort. Nu vrea să treacă peste zona aia. Și de fiecare dată când îl vede, ambiția să treacă mai departe. De fiecare dată când îl vede pe Andrew, întotdeauna îi spune: dar nu te duci așa departe, că nu ai șanse. Pentru că eu am
și tu. Ce s-a întâmplat? S-a întrerupt, nu știu. S-a întrerupt, da, ok. Ia vezi time-ul acolo la recording. E 34. Ok, bun. Și Andrew vede teama asta în tatăl său și de asta spun că ia decizia aia atunci când este accidentat și se urcă pe scenă, decizia lui bazată pe frică. Pentru că probabil își amintește, face conexiunea cu tatălui și cu faptul că el și-a ratat șansa și acum el, dacă nu se va duce pe scenă, indiferent dacă e accidentat sau nu, își va rata și el șansa la rândul lui și el va deveni un eșec. Știi? Uh-huh. Ok. Și pasul următor este el la un moment dat se răzbună pe instructorul respectiv pentru că o dă în bară și pentru că instructorul îi spune că nu mai ai ce căuta în trupa asta. Știi? Vezi? Asta face decizia bazată pe frică. Te bagă în belele și mai mari. Dar e interesant că deci tipul ăsta instructorul are o modalitate draconică de a instrui, știi? Și ia ca exemplu cei doi toboșari, ăla care a devenit celebru pentru că a fost lovit în cap de colegul lui sau ceva de genul, știi? Genul ăla vrea să facă tobe, nu face bine, ăsta vine, îl lovește în cap și îl gonește. A fost lovit de un simbol care este acel triunghi care să mai cântă la diverse concerte. Da. Și ideea, da. Și asta nu renunță, se întoarce și dă și mai tare, știi? Și pe același principiu trage și instructorul ăsta. Bă, îi dau în ei și îi jignesc până deci îi fac de tot rahatul. Pentru a ajuta să treacă de zona aia. Pun presiune și doar cel mai bun. Și doar cel mai bun va trece de zona aia. Ideea este că deci îi lovește psihologic enorm de mult. Și unii dintre ei cedează pentru că nu sunt făcuți, pentru că, și părerea mea este că cedează pentru că nici instructajul nu e bun. Dar el zice, domnule, dau în ei tare. Aia e filozofia lui. Da, aia e filozofia lui. Dau în el tare și dacă rămâne și e mai tare decât lovitura mea, înseamnă că e bun. Dacă nu, pleacă, că n-are ce căuta. O concepție greșită. Omul ar trebui să crească, nu tragi pe copac și e destul de fraier, gata, nu duce copacul, clar. Nu! Da, și de asta e important pentru discuția noastră cu creativitatea. Pentru că din punctul ăsta de vedere el consideră că creativitatea este cumva din durere, doar din disciplină, doar din chin. E un din chin foarte mare, da. Un chin pentru ei. Da. Și iese. Asta cânta la un moment dat și ăsta la vine cu extintorul și aruncă în cap așa, știi? Și o să ferește imediat ca să nu ia în mufă. Știi? Da, și îl și îi înjură extraordinar de mult, îi termină psihologic. Știi? Crezând că face presiune, dar terminarea asta psihologică le scade nivelul. Știi? Le scade nivelul. Ceea ce denotă că instructorul a luat mult abuz în copilăria lui. De reacționează așa. Știi? Da, hai că ne ducem iar pe câmpii. Ne ducem iar pe câmpii, știi? Ok, și tipul ăsta se face de râs și o dă în bară. Andrew. Ok. Și Andrew, pentru că este dat afară din trupă și pentru că este influențat de alte persoane, în principiu tatălui, se hotărăște să se răzbune cumva pe instructor, știi, și să facă o plângere, practic. Facă plângere împotriva lui, da. Da, și instructorul este dat afară. Așa, Andrew n-are încotro decât să renunțe la visul său. Așa, și trece o perioadă în care e clar că este într-o zonă de haos, nu știe ce să facă și e o zonă de chin, de iad, într-un fel. Da. Că nu mai e conectat cu el și cu visul său. Da. Și cu zonă de partea sa autentică, pentru că e clar că el își dorea să facă lucrul ăla. E clar că era foarte important și că era făcut să manifeste acea reacție. El, practic, în tot efortul ăsta s-a consumat atât de mult încât nu mai are resursa necesară să se pună pe visul, să se pună înapoi pe drumul lui. Pentru că din chin și din frică și așa a consumat acea energie creatoare. El are spiritul de creator și de toboșar, dar nu mai are energia pentru că a consumat-o cu tot haosul ăsta, știi? Da. Ok, și ajunge să lucreze pe la diverse joburi până când... Da, până când vede la un local faptul că instructorul respectiv cânta cu o trupă, ceva jazz pe acolo, intră în local să-l vadă, vede că instructorul...
Ce am putea spune de scena respectivă? El cânta cumva acolo, știi? Îl vede, pentru prima dată Andrew vede că instructorul chiar aprecia muzica, știi? Cumva se recunoaște în plăcerea de a cânta instructorului pe care o avea. Și vede din nou, cumva, intră din nou în contact, în momentul respectiv intră din nou în contact cu partea sa creatoare și cu partea sa artistică. Vede și un model iarăși. Visul revine la viață, cumva. Da? Așa, dar instructorul vede tipul ăsta să sperie iar, pentru că nu voia să intre în contact, pentru că știa ce a făcut și nu voia să-i spună. Ca să înțeleagă lumea ce a făcut, deci pentru că nu era mulțumit instructorul, deci când erau repetițiile, pentru că nu era mulțumit de ritm, i-au ținut până la 2-3 noapte numai să bată ritmul într-una, știi? Da, și abia apoi, la forță l-a forjat, efectiv, și abia apoi când a început să țină ritmul, i-a chemat pe toți ceilalți înapoi ca să repete cu toată trupa. Și iarăși cântat, deci de ăsta chinuitor. Da, și era clar pentru Andrew și instructorul a făcut clar faptul că dacă o dai în bară și dacă nu poți ții ritmul, tu poți fi întotdeauna înlocuit. Da. Și de asta Andrew în momentul accidentului a luat acea decizie bazată pe frică. Okay. Și să ne întoarcem acum la scena respectivă în care Andrew se întâlnește cu instructorul, instructorul îl oprește și face această propunere să cânte la un alt concert de jazz, instructorul spunându-i că va fi o seară de amatori. Ok? Și ăsta foarte fericit. Îl manipulează. Ai văzut, vorbește foarte blând cu el. Nu mai e dur, nu mai e Hitler. Da, îi arată o altă față. E lapte și miere pe instructorul, gata. Știi? Dar de fapt îl manipulează. Știi? Asta el face. Îl păcălește. El vrea să-l tragă în instructorul vrea să răzbune pe el. Okay. Da. Dar Andrew nu știe că el a fost. Și reintră în contact cu partea sa creatoare și se reapucă să cânte la tobe și ai scena cu el care se duce și scoate din nou tobele și începe iar să cânte. Așa, și vine seara concertului și toată lumea pregătită, să duc pe scenă, Andrew foarte fericit, foarte entuziasmat, că în final va cânta din nou și cântă cu instructorul său, pe care e clar că l-aprecia pentru că a văzut că omul știe ce face și e foarte bun în arta sa. Da? Deci clar era un mentor l-a traumatizat, chiar dacă l-a traumatizat, da. E și sindromul Stockholm acolo. Tot aveau legătura aia. Moment în care instructorul se duce la el pe scenă, fix înainte de a cânta, și spune că știe că el a fost cel care l-a tradat și care l-a dat afară. Nu, n-a fost chiar așa, stai un pic. Deci înainte îi se spune, vezi că de fapt nu-i de amatori, ci e un mare concert cu mulți critici de jazz. Nu îi spune doar, îi spune întregii trupei. Și adică află chestia asta. Și dacă o dai în bară acum, ești terminat pe viață. Dacă dai acum mișto, ești lăudat pe viață. Știi? Pentru că se duce vorba. E prima impresie și prima impresie nu se uită. E momentul culminant în care aici, dacă chiar și aici ai dat-o în bară, viața ta s-a terminat, cariera ta s-a încheiat. Da, sau dacă dai, știi, dă ambele variante. Dacă o dai bine, s-ar putea să ajungi un foarte mare. Și el repetase niște piese, dar piesele alea nu erau în repertoriu. Erau piesele pe care le cântase când era în colegiu. Da, dar repertoriul se schimbase. Piesele erau în repertoriu, dar înainte, deci, instructorul se duce la Andrew, îi spune că știe că el a fost cel care l-a trădat. Ascultă-mă un pic. Ba nu așa a fost. Ba nu, deci începe piesa. Instructorul anunță faptul că, vor cânta toate celelalte melodii, dar au o nouă melodie. Dar asta a fost după ce instructorul îi spune lui Andrew că vezi că știu ce ai făcut. Nu, n-a fost așa. Ba da! Deci începe piesa. Acum YouTube-ul și să ne uităm. Deschide YouTube-ul și dă. Nu începe piesa, Florin. Începe piesa. Eu așa mă aduc aminte. Începe piesa, îi dă lui ăsta văzut de 10 ori. Am văzut de 10 ori. Dă-mă drumul la film, când ne certăm aici. Pe serios. Mă enervez. N-are cum, frate. Deci începe piesa. Ascultă-mă un pic. Începe piesa. Ascultă-mă. Te ascult. Începe piesa, ăla nu știe și când vede că a dat-o în barat, îi spune, știu că tu ai fost, ești terminat. Nu. Bine, dă-i drumul la film, să vedem. Ok, oprim aici, ok? Gata. Ai dreptate. Așa a fost cum ai zis tu. Așa a fost. Îmi pare rău că te-am contrazis. Zi.
mai încredere în mine, știi? Și de asta Nu m-am aprins. Ba da. Bun. Dar e un moment foarte important. Pentru că ceea ce e bine că ne-am uitat la el, pentru că mi-a venit această nouă idee. Faptul că instructorul încearcă să-i demonstreze lui Andrew că nu are ceea ce îi trebuie pentru ceea ce oferă el. Ce înseamnă asta? Că ai spus tu, ai amintit că dacă era Nicu de la Clejan sau cum îl cheamă pe ăla, imediat își dădea seama, pentru că ce face instructorul este să cânte o piesă pe care Andrew nu o știe și nu-i dă nici măcar foile cu notițe, cu notele muzicale să poată să facă ceva, că știa să citească note și ar fost ok. Dar nu-i dă notele, ceilalți le au și instructorul încearcă să-i arate, uite, dacă aveai ceea ce trebuia să fii un toboșar grozav, cel mai bun din lume, printre cei mai buni din lume, de cei mai măreți, tu ai putut imediat să recunoști linia muzicală și să te adaptezi la ea. Dar Andrew nu face chestia asta, nu poate să o facă și, în primul rând, a spune că nu poate să o facă pentru că el este într-un moment în care e foarte speriat. E într-un moment de panică și nu intră în contact cu partea aia divină din creație. Știi că vorbeam de creația care vine prin meditație, în care ești practic și ești doar flux. Știi? El nu intră și intră în panică și nu știe ce să facă. Știi? Și e mental. În momentul ăsta e mental. Încearcă să... De ce sunt foarte buni ăștia care cântă taraf? De ce sunt foarte buni? Pentru că ei nu cântă pe note, pe alea, cântă după simț. Cum simte muzica. Și pentru că au exersat foarte mult, imediat cum începe o nouă piesă, imediat cum unul din trupă începe să cânte, imediat recunoaște linia melodică și deci asta facem. Și începe să bage și el. Știi? Pe aceeași linie și pe același sentiment, practic. Și atunci ochii și urechile lor sunt deschise și sunt conectate cu tot față de momentul în care se află tipul ăsta Andrew, când e cuprins de frică și e orbit și asorzit de frică și nu mai poate să e blocat total. Știi ce să facă, da. Se simte încolțit și nu și poate mai e o chestie. În scena asta, instructorul vrea să-l distrugă pe Andrew. Vrea să-l facă de râs, vrea să-i termine cariera, vrea să-i spulbere orice speranță a carierei sale. De asta l-a și păcălit să vină nepregătit. Da? De asta a încercat, adică de asta l-a demenit într-o capcană ca să vină nepregătit și să-l distrugă, să se răzbune pe el. Pentru că i-a distrus cariera lui de instructor, știi? Da. Se răzbune pentru că, știi, tu mi-ai distrus cariera de instructor când m-ai dat în gât la ăștia, te-ai trimis și acum pentru o fază de asta, și foarte importantă. Ok, el o dă în bară, nu reușește să cânte deloc, până și ea din trupul să uită la el, bă, ce-i cu ăsta? Ce-i neregulă cu el? Când nu știi piesa, ce caută aici nepregătit? Știi? Și ei nu știu faptul că el a fost atras într-o capcană. Piesa se oprește, el o dă în bară, lumea aplaudă așa mai... Ok, a fost ce a fost, știi? Andrew se simte foarte rușinat de toată situația, tatălui, mai ales că și tatăl este în sală, în public. Așa și fuge imediat după scenă, imediat cu se termină piesa. În momentul în care și tatăl său fuge, se duce în spate, în backstage, în culise. Așa, și îi spune lui Andrew, hai, asta e, știi? Din nou, vezi, se adeverește mentalitatea tatălui. Da. Din nou, știi? De limitare, da. Am avut dreptate într-un fel. Și Andrew recunoaște lucrul ăla, se uită la tatălui și vede faptul că recunoaște acea limitare. Resemnare, da. Acea resemnare, cu faptul că nu poți să-ți atingi visurile. Da? Asta e ideea. În momentul în care Andrew spune, bă, deci își dă seama că chiar e ultima lui șansă și el chiar are ceva acolo care vrea să-l manifeste. Ok? Și se întoarce înapoi pe scenă. Și ăsta e cea mai bună parte. Cea mai bună parte. Se întoarce înapoi, te întoarce. Se întoarce pe scenă. Da, nu înapoi. Se întoarce pe scenă. Am zis înapoi? Mă rog. Da, se întoarce înapoi. Bă, e problemă cu mine azi. Nu, cu gramatica. Da. Se întoarce pe scenă și hai, spune tu ultima fază. Inspiră-te. Nu, eu vreau să zic altceva. Vreau să zic altceva eu despre scena cu Taixu. Zi despre Spune, hai să le luăm pe rând.
Bun, ce face el este că atunci când îl vede pe taică-su, știi, și vede ideea de a se limita și de a se resemna, îi vine în minte și viceversa, da? Ideea de a deveni din nou faimos și de a face ceva în carieră răsunător. Și este momentul din film în care el alege conștient. Și în care alege cu ambiția lui și cu sufletul lui. Este momentul în care ia inspirație de la cei dinaintea lui, care n-au renunțat, știi? Și spune, aha, au fost alții care au luat-o în bară și n-au renunțat și eu sunt la fel. Și eu sunt măreț, am luat-o în bară, dar nu renunț. Și da, e o atitudine pe care toți ar trebui să o luăm. Chiar dacă o dăm în bară, chiar dacă greșim, chiar dacă ne facem de râs la cele mai înalte cote, tot avem ocazia să alegem conștient, să luptăm mai departe, să creăm mai departe, să fim noi mai departe. Pentru că el la adâncul lui a zis, bă, eu în afară de tobe, nu. Știi? Eu sunt asta fac indiferent de câte ori am dat în bară. Și mă întorc acolo și aleg conștient să creez. Dar nu dintr-o zonă de frică și de ambiție și de a demonstra, ci pur și simplu pentru că eu și tobele alea. Sau eu și arta mea. Și se întoarce și zice ce se întâmplă. Dar ideea este că el alege conștient. Atunci, da, își asumă. Atunci e cu sufletul, știi? Și zice, gata, mă întorc. Pentru prima oară el e în control. Tocmai pentru că este sigur pe el și preia controlul. Nu un control de la mental, știi? Nu un control mental, ci într-un control, din punctul meu de vedere, un control de întrupat. Da, întrupat, adică în momentul ăla când conștient. Ca să spunem așa, nu, ca să conectat. Vorbim din punct de vedere al experienței, știi? Ca să înțelegem exact despre ce vorba. În momentul ăla, sigur am avut fiecare dintre noi un moment în care ne-am simțit atât de sigur pe noi când făceam un anumit lucru. Și nu era într-o zonă în care nu existau griji, nu existau îngrijorări de genul, aoleu, cum o să mă vadă lumea, ce o să se întâmple. Nu, erai doar nu mai e frica. Erai doar tu și ceea ce manifestai tu în momentul ăla. Că vorbeai pe un anumit subiect, că nu știu, erai mentorul cuiva sau că vorbeai cuiva pe un subiect pe care îl cunoști foarte bine și nu ai niciun moment de îndoială asupra, nu a ceea ce știi, asupra cine ești tu. Da, pentru că manifesti ceea ce e interior, adică manifesti interesele tale și le realizezi. Și dacă tu ești ăla, ești într-un moment de maximă acceptare a ta. Ai acceptare, nu frică, nu control, intră în starea respectivă, se întoarce pe scenă și începe să cânte melodia pe care o cântă el, pe care ar trebui să o cânte cum trebuie când a avut accidentul, imediat după accident. Foarte important că ai melodia. Și se pare că e și piesa care urma, nu? Nu. Nu, neapărat, dar era în piesa care urma era Whiplash, piesa pe care o cântă el e Caravan. Și Caravan era piesa pe care ar fi cântat-o după, care ar trebui să cânte cum trebuie după accident. După accident. Okay. Whiplash era acolo doar ca momeală pentru el. Era o piesă pe care o știa foarte sigur. Foarte, foarte sigur. Foarte bine. O știa și foarte sigur. Apropo, da, fii atent. Că asta e și capcana, zona de confort. Zona de confort, da. I-a dat sigur. Aia înseamnă Whiplash. Bă, ți-o da sigur, lejer, hai. Nu asta este cu adevărat creația și ambiția, știi? Nu zona de confort. E o piesă piesa pentru care el a muncit cel mai mult. Știi? Toate seara aia în care, noaptea de fapt, în care el stă și este în competiție cu ceilalți toboșari pentru poziția din trupă, de titular pentru viitorul concert în care ar fi cântat Caravan. Și Caravan este piesa care necesita acel beat de 400 de bătăi pe minut sau cât era. De asta era necesar pentru ei să exerseze foarte mult și să vadă care reușește să cânte piesa aia cel mai bine dintre toți. Interesant și la Caravan, câștigă la momentul respectiv piesa, concursul și devine titularul trupei pentru concertul respectiv, dar o dă în bară că are accidentul. Interesant este că el concura cu niște toboșari, mai ales cu unul din fosta trupă, pe care l-a adus tot instructorul. Și ai văzut de ce l-a adus el? Pentru că a zis așa, l-am adus pe ăla pentru tine. Adică concurența nu trebuie dușmănită, nu trebuie să-i urâm.
Știi? Ei sunt utili ca noi să ne simțim un pic așa în alertă ca să... Aș spune că nu-mi place pentru că el îl pune într-o poziție de comparare. Competiție și comparare, da. Dar compararea ar trebui să fie cu el. Deci mai degrabă ea spune că Andrew recunoaște faptul că el ce se întâmplă atunci când îl vede pe tipul respectiv din trupa veche, când instructorul îl aduce, este faptul că Andrew recunoaște faptul că el poate mai bine decât tipul ăla. El este cel mai potrivit pentru trupa respectivă, știi? Se reflectă chestia aia în el. Și în momentul în care instructorul spune, nu ești. El îl pune într-o poziție de îndoială astfel încât Andrew să devină și mai bun decât crede el că poate. Că vorbeam de ideea că că capacitatea noastră ca oameni depășește propria noastră imaginație. Deci noi suntem capabili putem să facem de mai mult decât ne imaginăm. Da. Deci asta se întâmplă în scena respectivă. Andrew este pus în situația aia în care să se depășească pe el. Știi? Asta face instructorul când îi spune că nu ești potrivit, nu ești cel mai bun. Dar ideea principală este că nu ceilalți toboșari și concurența ar trebui să ne facă să ne depășim, ci compararea cu noi înșine de ieri ne poate face să ne depășim într-o manieră sănătoasă. Ok, da. Ok, deci el cântă Caravan. Se întoarce pe scenă și începe să cânte Caravan, indiferent că chiar dacă instructorul nu anunță, nu-i mai pasă de el. Nu neapărat că nu mai este speriat de el. Andrew devine cel care controlează situația. Nu mai e ucenic, nu mai e sclavetele lui ăla. El este stăpân, da, e studentul care devine mentor, profesor. Da, și începe să cânte Caravan, și dă tonul orchestrei și încep să cânte, știi? Și la început instructorul ai văzut că e foarte înfuriat de ce face Andrew. Îl vede sfidător. Știi? Nu mă sfidezi tu pe mine. Cine te crezi de urci pe scenă așa și începi să cânti? Cine crezi că ești tu, știi? Dar încetul cu încetul instructorul nu are încotro, fiind pe scenă și ăștia începând să cânte, nu poate decât să dirigeze. Deci foarte interesant că îl pune pe instructor în locul lui. Îl pune acolo unde ar trebui să fie. Deci tu ești instructor, tu dă-le tonul celorlalți. Tu mă pui pe mine în lumină. Practic asta e ideea, știi? Așa. Interesant la faza asta, mai e o chestie pe care o putem extrage la nivel de inspirație. Faptul că Andrew face ceva nu neapărat împotriva sistemului, ci Andrew știe cine e și ce dorește și nu-l mai impresionează tiparele astea ale societății, că ăla e patronul, ăla dă tonul, ăla ia laurii, ăla e Barsano, noi suntem niște pioni pe tablă de șah. Andrew vine și destructurează sistemul ăsta clasic și spune eu cânt, eu dau tonul. Eu pot să fiu, în viața mea sunt actorul principal și eu practic spune că el este stăpân pe tobele alea. Exact. El este. Da. Bă, în curtea mea eu sunt. Hai, restul suntem o orchestră, suntem în armonie, dar nu e unul mai tare și unul mai fraier. Știi? Pac, vin și... Că până acum așa era ideea, că tu ești maestru, nu ești zeu, noi ne uităm la tine ca la soare și ne îndrumi. Nu. Tu dai numai un drum și noi mergem pe el, dar noi cântăm. Noi dăm sunetul. Știi? Și e bine să reținem chestia asta. Apropo de ne complacem cu sistemul și cu regulile alea vechi și bătătorite și sistemul ăla, da? Încorsetat, sau noi suntem stăpânii noștri, da? Bun, mai departe. Da, asta vine atunci când noi ne punem, ajungem să fim în poziția de adulți conștienți, cum mai vrea ție să spui. Adică știm cine suntem, știm ce vrem și putem să preluăm frâiele asupra vieții noastre, nu asupra vieții celorlalți. Asta e faza. Da. Că Andrew nu începe să-l controleze pe instructor, doar îl pune la locul lui. Da. Atât. Și îi spune că limita mea e aici, eu fac treaba asta. Tu stai la locul tău, exact. Nu îi impune, ci pur și simplu își face treaba lui. Își face treaba lui și face bine. Da. Și ăla nu mai are de ales decât să se așeze de la locul lui. Foarte bine zis asta. Bravo. Da. Pagă. Începe să cânte bine. Cântă foarte bine piesa, se vede pe fața instructorului că începe, ok, tipul, hai că se descurcă, știi? Și el începe să se bucure de muzică, pentru că și Andrew știa că instructorul avea această bucurie.
Fletcher îl chemam, că tot i-am spus instructorul. Fletcher. Avea bucuria muzicii. Vedea aceeași bucurie pe care o avea el și în Fletcher și în instructor. Așa. Și chiar înainte, și asta e fain la filmul ăsta, chiar înainte să se termine piesa, Andrew face un moment de improvizație. El intră și de asta vorbim de partea de creație meditativă, să-i spunem așa. Da? El devine el și ai văzut că ai scena în care scena care este redată cu el, cu cămașa lui transpirată, cu tobele transpirate, ai văzut? Tobele pline de apă. Au transpirat săracii decât au fost bătute. Au plâns. Așa. Ce mi se pare că redă scena aia este întruparea, știi? Îți dă ceva carnal acolo. Bă, Andrew este una cu tobele alea. Știi? Nu mai sunt două entități diferite, e una singură, știi? Că vorbeam de... Asta înseamnă comuniunea și uniunea, adică sinergia, știi? Da, armonia. E într-o poziție de sinergie. Și are acest moment de improvizație. Și moment în care Fletcher recunoaște ce vrea să facă Andrew și trece peste ranchiunile pe care le avea și intră și el în moment și începe să-și facă și el treaba, anume să-l ghideze. Să fie alături. Fletcher începe să facă, intră și el în poziția de autenticitate, știi? Și face exact ce e menit să facă. Nu ce ar trebui să facă, exact ce e menit să facă. Anume să-l ghideze pe Andrew. Deci Andrew este instrumentul și Fletcher ghidează muzica. Deci, nu mai impune nimic, nu mai dirigează, nu mai e acolo să asiste, să fie co-creator, știi, al acelei armonii. Da. Foarte fain. Uite ce vine să zic, că în momentul respectiv Andrew și ceea ce trebuie să facem și noi în artă se lasă purtat nu de frică, se lasă purtat de val, de creație. De bucuria de a crea. De bucuria de a crea. Exact. Da, pentru că îți arată exact ideea că de proces te bucuri și nu de rezultat. Da. Te bucuri atunci când ești prezent fix în procesul ăla de creație. Da. Foarte interesant. Da, despre asta trebuie să fie arta. Da. Și Black Swan e similar. Și Black Swan la fel. Băi, Black Swan e foarte interesant. E un pic diferit, știi? Pentru că presiunea actriței vine din ideea că ea este aleasă. Fii atent. Fii atent. Stai. Da, zi. Te zic eu pe asta, să vezi ce zi-o, da, zi-o tu. Da, dă-o tu, frate, dă-i. În Whiplash, instructorul încearcă să preia controlul asupra lui Andrew. Știi? Andrew nu are control, iar instructorul vrea să îi dea control. Să-i dea control. Să-l pună într-o poziție de control. În timp ce în Black Swan, instructorul vrea să o lase pe protagonistă, care este lebăda, principală lebăda neagră și lebăda albă. Important de spus este că tipa asta juca foarte bine lebăda albă. Da, pentru că era pură, era în control, inocentă. Era pură, inocentă, naivă, dar nu știa să joace lebăda neagră. Tocmai pentru că, și ai văzut că pune foarte interesant în relație pe tipa asta, o pune în relație cu maică sa, care era un control freak. Știi? Și încerca să controleze fiecare aspect al vieții ei, astfel încât maică sa voia să-și manifeste visul prin fisa. Prin fisa, da. Da. Astfel încât adică maică sa nu a putut să fie balerier de succes și o presează pe asta să fie ea. Da, și o presează pentru că nu a reușit să treacă peste eșecul ei și nu l-a acceptat. Și speră că, pentru că fisa va fi o balerină de succes, va fi și ea balerină de succes. Dar e doar în mintea ei, știi? Da. Și atitudinea asta arată ce se întâmplă cu... Deci părinții care fac asta pentru fiilor îi distrug. Pentru că în final balerina moare. Da? Deci ajungi la o asemenea presiune. Nu, artă făcută din presiune, din chin, din nu sunt de ajuns și trebuie să fiu mai mult.
Și asta distruge, pentru că vine și Osu și spune artiștii din vest, da? Sau artiștii care fac asta din presiune și din traumă și din a umple un gol vor ajunge să se sinucidă sau să moară. Pentru că prin procesul de creație tocmai că hrănesc acea emoție. Exact. Acea hrănesc traumă. Moartea, da. Nu hrănesc viața. Arta este o manifestare și o sărbătoare a vieții. Atunci când e făcută din autenticitate, din conexiunea cu divinul și cu natura. zice că e menită să fie. E menită să fie, da, e menită să fie... Și atunci când nu este, are finaluri tragice. Da, exact. Și tipa asta... ea este într-o poziție în care nu poate să renunțe la control. Știi? Deci sunt două părți ale aceeași monezi. Monede. Iar ca pe Dex, monede. Da, sunt cele două fețele aceleiași monede. Da, pentru că unul nu poate renunța la control și celălalt nu poate prelua controlul. Și de asta, uite, vezi de asta conexiunea între aceste două filme și de ce am vrut să vorbim despre ele. Iar arta înseamnă a lăsa controlul și a lăsa inspirația să curgă. Și atunci se echilibrează. Dacă vorbim de control și de haos, știi? Lucrurile se echilibrează atunci când suntem în această stare de creație. Da, și ai văzut că balerina noastră trece printr-un proces de maturizare, adică are experiență sexuală, are experiență care trece în zona asta de negru, de întunecat, ca să poată să joace. Neapărat întunecat, hai să nu vorbim de întunecat. Vezi că legi partea de senzualitate cu întunecatul. Și adevărat, filmul face lucrul ăsta. Știi? Dar cumva mi se pare că îl face din punct de vedere al perspectivei personajului. Personajul vede senzualitatea, vede exprimarea sexuală ca fiind lucruri negre întunecate. E mentalitatea pe care a preluat-o de la maică-sa. Și abia când ea renunță la acea mentalitate și își acceptă acele manifestări ale feminității, să le spunem, da? Devine grațioasă ca în Lebăda Neagră. Poate întrupa Lebăda Neagră. Poate întrupa acel personaj, poate manifesta prin ea. Că ai văzut că tot filmul, ideea acelui personaj de Lebăda Neagră este de a lăsa controlul, de a cuceri, de a seduce. De a seduce. Da, de a seduce. Și ea nu poate să facă asta din punctul ei, de la început. De inocentă și de lebădă albă și pură. De copil, practic. Da, trebuie să calea este... E cumva, știi, ideea asta de înger și demon, știi? Și atunci ea poate să joace rolul îngerului, da? Dar are nevoie să joace și rolul demonului. Pentru că despre asta este lacul lebedelor. Este prințul care se îndrăgostește este lebăda albă care se îndrăgostește de lebăda neagră, de prinț. Și prințul se îndrăgostește de ea, dar vine lebăda neagră și îl seduce pe prinț și îl fură. Și lebăda albă parcă ce face? Se sinucide, se omoară, nu? Adică se aruncă de pe nu știu ce, da? Se sinucide pentru că nu primește iubirea prințului. Știi? Și foarte, foarte interesant. Și în cele din urmă ajunge și tipa asta să moară pentru că... Ai văzut că e interesant că ea are un război cu ea. Da. Și asta, din nou, și ai văzut că sunt scenele în care ea dansează și e într-un chin și într-o tensiune că nu poate să ajungă la nivelul respectiv. Nu poate să elibereze. Da, nu poate să... Nu poate să predea controlul, asta e ideea. Nu poate să predea controlul. Da. Și vrea mental, cum spune și Oșu, vrea mental să creeze, vrea mental să fie acolo. Vrea mental pentru că se vede în toate exercițiile pe care le faci cu instructorul ei. Ai văzut, ea încearcă să copieze mental pozițiile, fiecare poziție a lebedei negre. Și tocmai pentru că nu despre asta e vorba în acel personaj. Personajul ăla nu are mișcările personajului, nu sunt controlate mental, adică nu sunt niște nu e o mecanice, nu ceva mecanic. Da, nu e ceva mecanic, da. Păi asta acolo face aia, face piruetă și gata. Nu. E mai mult decât o piruetă, e mai mult decât o notă, e mai mult decât o mișcare. Vine din emoții. E ceva, da, vine din emoții. Da. Exact. Și cum ajunge ea să manifeste chestia asta în Lebăda Neagră?
Ai văzut că la un moment dat, atunci când vine momentul să joace lebăda neagră, ea tocmai că intră în lupta aia, cum spuneai tu, intră în lupta cu ea însăși, cu ea întunecată. Și o înjunghie la un moment dat. Înjunghie acea lebădă. Pentru că se teme de ea? Da. Și ea, de fapt, aflăm că spoiler alert, se înjunghie pe ea. Că, normal, se înjunghie pe ea că lupta cu ea. Destul de evident. Da. Și dar cumva ăla e momentul în care ea, băgându-și ce-și bagă, ciobul ăla la oglindă. Ea se întrupează, intră în conexiune cu emoțiile ei, pentru că simte durerea. Și ai văzut că prin ultimele ei replici îi spune instructorului după ce se termină spectacolul, I faked it, știi? Adică a fost, am jucat-o fals, știi? Tocmai pentru că practic ce spune este că a cheated, a înșelat cumva. A înșelat, da. Da, a înșelat personajul, știi? Folosindu-se de acea emoție, de acea durere pentru a juca. Asta e ideea. Da. Pentru că atunci când se concentrează pe durere, nu mai poate să gândească ce mișcări o să facă, cum să le controleze, știi? A dat glas durerii în jocul ei. Durerea respectivă, da. Adică emoții, a dat glas emoției, s-a lăsat purtată de emoție și nu mental. Vezi, interesant că precum oamenii obișnuiți, lebăda asta neagră sau personajul balerina nu intră în contact cu partea întunecată din ea, pentru că este teamă de partea întunecată din ea și luptă și reprimă acea parte și pentru că reprimă și fuge de ea, nu poate să ajungă la desăvârșire. Da? Dar în momentul în care acceptă durerea și își permite să simtă durerea, pentru că s-a și înjunghiat, atenția ei este acolo, își dă voie să fie. Până la urmă asta e durerea și creația și punctul culminant al filmului, da? Vine din faptul că ea dă exact ceea ce simte, nu mai e cu mentalul, ea este purtată de val. Dar în momentul final în care, mai puțin și moare, își dă seama ce a făcut, vezi? Își dă seama că putea să se lase purtată de emoțiile constructive, să spunem, și că putea să creeze la alt nivel. Dar ea a fost, să spunem așa... a făcut-o. Doar că pe final realizează și faptul că a făcut-o. Asta e ideea. Pentru că în jocul ei de lebăda neagră, ea este aproape într-o stare de transă, după cum observi. Mișcările camerei sunt foarte agitate, sunt peste tot. Nu vezi mare lucru, vezi doar agitație, vezi joc, vezi dans, dar nu vezi exact ce se întâmplă. Totul este un haos. E o amețeală. Și pe ea cum se duce dintr-un loc în altul. Da. Și abia pe final ea realizează ce înseamnă să creezi conectat cu emoția. Da. Numai că îi pare rău că a fost conectată cu emoția negativă, să-i spune negativă. A fost conectată cu frica și cu durerea. Nu cred că îi pare rău. Nu am văzut. E mulțumită. Da, e mulțumită că a putut să creeze la nivelul ăla. Dar e un final trist, știi? Că, asta înseamnă să... Nu neapărat. Eu îl văd ca un moment de creștere. Asta văd finalul respectiv și de conștientizare. Bine zis. Pentru că nu moare. Dă impresia că moare, știi? Poate că nu moare. Scena din Lebăda Neagră pe final în poveste moare. Asta e ideea și de asta se aruncă de acolo. Pentru că asta e în povestea respectivă. Știi? Doar că ea se trezește cu faptul că, uite, m-am cam înjunghiat ca să pot să joc. Sacrificiu de sine. Și arată, sacrificiu, da. Păi asta zic, că nu e tocmai ok, nu e făcut din zona de... Filmul ți arată o extremă, mă. Da, extremă. Ți arată o extremă, ți arată ce înseamnă schimbarea, ți arată de ce ai nevoie pentru schimbare și cât de greu este cu cât ești mai traumatizat, să spunem, să treci peste acea traumă, știi, să te dezvolți, să crești. Cu cât ești mai traumatizat, cu atât e mai greu, da. Pentru că dacă vrei să te dezvolți, să crești, să depășești durerea respectivă, trebuie să treci prin ea.
Și e nevoie să-ți permiți să simți durere. Să înțelegi ce e acolo, da, asta înseamnă să treci prin ea. Nu să spui că da, s-a întâmplat la un moment dat, știi, și cum vorbim noi în seria de inteligență emoțională, că trebuie să scriem sau trebuie să vorbim despre trauma noastră, astfel încât să o conștientizăm, să înțelegem. Și trebuie să vorbim cât mai detaliat. Și asta se întâmplă cu ea. Trece prin toate emoțiile alea pe care le-a suprimat. Pentru că ai nevoie, pentru că ai nevoie să te conectezi cu durerea, cu tot ce e acolo, cu tot ce e în tine. Da. Și atunci ești tu. Și atunci ești tu, când te conectezi cu tine și ce însemni tu. Și când ne conectăm cu noi și ce însemnăm noi, cei autentici, atunci putem să creăm, fără să ne aoleu, n-am scris asta, sau aoleu, trebuia să fac aia, sau aoleu, n-am făcut, sau aoleu, nu e destul de bun, sau aoleu, ce vor spune criticii. Nu. Aia este mintea care îți spune cum să creezi ca să umple acel gol, inconștient. Arta înseamnă fericire și viață, înseamnă binecuvântare prin simplu fapt că faci lucrul ăla. Mm-hmm. Bun, asta e un final bun. Asta a fost concluzia mea. Sunt fericit că pot registra și pot descoperi chestiile astea, indiferent dacă lumea dă like, share, subscribe, apasă clopoțelul. Bun. Da, mă, asta a fost. Ne auzim data viitoare. Ne auzim, noi mai stăm, că suntem barosanți de patroni aici. Voi data viitoare. S-a închis. De-abia aștept să... Nu s-a închis, sufletele noastre sunt deschise mereu. Cu bucurie! Prin like-uri, prin comentarii. Cu drag data viitoare. Băi, de-abia aștept și interacțiuni fizice. Cu mai multă lume. Am zis de care. Ok, bun. Face așa. Bă, mulțumim mult. Bă, îți mulțumesc mult că te-ai și ciondănit cu mine. Da. Și ne-am și deschis și am descoperit împreună despre Whiplash, despre lebăda neagră, despre creativitate, despre cum înseamnă să creezi, ce înseamnă, de unde vine creația, din meditație, din inspirație sau din nevoie și din chin sau haos. Da? Da. Pa, bă! Pa, pa! Stai că eu trebuie să închid acum, da? Închid. Da, pa.